Salutare băieți și fete și bine v-am regăsit la mega colecția de petarde. Este o colecție ceva mai specială, cel puțin pentru mine. După cum bine vedeți, am pus mâna pe niște produse top rău de tot. Ok. Și vreau să le împărtășesc cu voi. Doresc să-mi scrieți acolo în secțiunea de comentarii niște sugestii, teste, verificări de gramaj sau ce altceva mai doriți voi la astfel de produse. Zic să începem. Bun. Avem în felul următor, băieți. Ăștia aici, sus, o leacă la flexing, așa, hai că da. Începem cu produse pe care le-am aici la bucată și voi face teste și compilații cu ele. Avem aici Super Mamha, Titan 5, alt Titan 5, PS3 2022 cu flamă roșie de 1,8 grame. Dacă s-ar și focaliza, ok, apreciez. Aligator 8 grame. An de fabricație 2024. Un Scream 5S. Am făcut și de acesta rost. Îl băgăm în compilații. Corsar cu 3 focuri, Barbarossa. Vreo 5 grame de praf de pușcă aici, dintr-un Titan. Două bucăți de Gorilla 5G. Un Superb Dog. Ok. Și un Helium. Ok. Le vom da deoparte și trecem la produsele mai interesante. Și sunt sigur că mulți dintre voi ați vrut să le scot chiar pe acestea de la început, dar am să le scoatem și noi acum. Știți, în ordine cum ar veni. Deci avem 1. De aici am scos o bucată și v-am prezentat-o la început. Voi face și test, ok? Deci, un set. 2. Deci un set. 2 seturi. 3 seturi. Dar numărătoarea nu se oprește aici. 4 seturi. Și 5 seturi de King Kong produse de la Fire Show de 30 de grame. Per bucată 30 de grame, după cum bine vedeți aici. Are o construcție foarte bună, fitil nu mai zic. 120 de grame per set. E bine, băieți, e chiar bine, bine. Vă dați și voi seama că au mai puțin, nu chiar 30 de grame, da? Undeva pe acolo, pe la 25, dacă au, zic eu ok, știți? Sau măcar ca Pyrobomul 30 de acum 2 ani, eu zic că sunt bine rău. Și mă gândesc că vreți să vă arăt și la bucată, nu? Vă arăt, frații mei. Sunt aproape cât de mâna mea. King Kong. Tip flashbanger, petardă luminoasă. Ok. Dacă vă interesează pe aici ceva, vă uitați. Ok. Certificat european, după cum bine știți. Categorie F4. NEC 30 de grame. Vă zic eu că sunt ce trebuie. Și o să urmeze și colecții și tot ce vreți voi, băieți, cu ele. Îmi dați acolo idei, oricum am și eu, vă dați seama. Altfel nu-mi luam atâtea produse. Dar aștept și sugestiile voastre în secțiunea de comentarii, știți? După cum bine știți, eu țin cont de absolut toate sugestiile voastre. Ok, trecem mai departe, să nu ne lungim prea mult. Avem și 2 banane. Acestea au fost foarte faine. Chiar mi-au plăcut.
Am mai avut și în trecut, dar n-am să-mi iau și acum. Un set de Corsair cu 3B Corsair. Petarde cu 3 focuri de la Tropic. Ediția aceea Barbarossa. 50 de bucăți per set, 40 de grame. A curs puțin. Cred că una e ruptă sau așa. În fine. Nu e niciun fel de problemă, băieți. Curăță. Mai departe avem un set de Guerilla 5D. L-am prins la un preț foarte bun, 45 de lei. Ok, având în vedere că pe alte site-uri, nu dăm nume, este 60 de lei. Dar na, că îi înțelegem și noi pe oameni. Să le aranjez și eu mai bine. Ok. Un set complet de data aceasta de aligator. Știți că am mai avut și 4 bucăți, dar avem și aici o bucată, dar mișto, băieți, știți cum e, le luăm și noi la set. Și acestea tot la fel au un preț foarte bun, de 40-45 de lei. La final vă voi spune și de unde le-am luat, deci fiți geană. Chiar au prețuri superbe. Mi-au să aminte, 45 de lei, nu 40. Ca să nu vă încurc. Green Widow. Punem acolo. De la Tropic Fire, știți. Și acum ultimele două seturi. Și apropo, uitați ce fain arată aici, da? Nu se focalizează, băieți. Hai. În fine, Tropic Fire. Green Widow. Văduva verde. Sunt faine. 0 grame per bucată. Ok. Îi dăm și pe aceștia deoparte. După avem mare set de Black Widow. Am zis și noi să avem colecția, băieți. Mai lipsește Red Widow și complet. Și dacă aș avea și Red Widow, aș completa colecția. Green Widow, Black Widow și Red Widow. Am văzut că pe Facebook mai vând oamenii, da, na. Dacă cunoașteți voi o persoană legită de unde aș putea face rost de Red Widow, ar fi superb. Ok. Și cam acestea sunt până acum. Ok. Și ultimul set este de Pitbull, băieți. 20 de bucăți într-un set. Sunt faine. Scrie acolo TP4. Tropic Fire. Cred că tot 0,8 grame per bucată, categoria F3. Da, 0,8 grame per bucată, băieți. Ok. TP 1500, exact ca la Green Widow sau Red Widow. Așa, și le avem și pe acestea în colecție. Deci vreau să vă uitați cât de fain arată efectiv. Stați, că nu mă pot abține efectiv. Dacă nu vi le arăt așa. Da, și fain arată, băieți. Toate. Dacă aș face roșii de Red Widow, ar fi colecția complet. Dar vedem, pentru voi rezolvăm noi. Deci, cam acestea sunt produsele. Eu zic că sunt ce trebuie. Și o să facem, vă promit eu că vom face colecții, compilații mai bine zis. Vă rog frumos să mă iertați. Vom face compilații incendiare, efectiv. Va fi tare, veți vedea. Cam acestea sunt, băieții. Am revenit și cu un cadru. Ok. Deci, v-am zis, nu vreau să lungesc acest clip foarte mult, pentru că deja are 10 minute.
Am vrut doar să vă prezint mega colecția de petarde. Bine, e mega, e o colecție ok, știți? Dar zic eu că avem produse faine. Pitbull, Black Widow, Gorilla, Green Widow, Alligator, ok? Titan 5 și cele 5 seturi de King Kong, Corsar cu 3 focuri, nu mai zicem. Banane, vedeți și voi pe aici. Vi le-am prezentat destul. Cu voi a fost Pyrovibe, iar noi ne vom revedea pe data viitoare. Și pa, și pa!